Operele lui Sabin Bălașa sunt în pericol. Picturile murale se degradează vizibil, lucru sesizat chiar de artist în anul 2002. Planurile sale de restaurare a desenelor nu s-au concretizat. În momentul de față este nevoie de un proiect, dar acest lucru nu se poate realiza din cauza divergențelor dintre universitățile care împart același corp de clădire. Sala Pașilor Pierduți este vizitată de persoane din toate colțurile țării. Vestitele picturii murale care atrag vizitatorii au fost făcute de Sabin Bălașa între 1968 și 1978. Starea de degradare a picturilor a fost observată de celebrul artist încă din 2002. Atunci, Sabin Bălașa și-a exprimat intenția de a le restaura, însă nu a mai reușit. Pe operele de artă încep să se vadă urmele de degradare. Pe unele porțiuni, picturile au crăpat, iar pe altele, infiltrațiile de apă au dus la igrasie. Deși problema la prima vedere nu este chiar gravă, reprezentanții Universității Cuza nici nu vor să se gândească ce ar însemna Sala Pașilor Pierduți fără aceste opere. Anii au trecut, picturile au început să se degradeze. Sigur, noi o primă măsură am luat-o acum un an sau doi ani de zile, prin faptul că am pus acoperiș pe, am schimbat acoperișul clădirii a universității. Și în felul ăsta nu se mai infiltrează apa, nu se mai degradează. Pentru restaurarea celor 300 de metri de picturi este nevoie de un proiect și pentru care Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași vrea să demareze acțiunile, dar există și câteva impedimente. Se află o parte din ele în folosința altei universități. Noi în momentul ăsta nu cred că putem să depunem un proiect de a restaura jumătate din clădire. Vom realiza pe cont propriu o expertiză, da? După care vom depune un proiect de conservare, de restaurare, pentru că evident ar fi mare pierdere, mare păcat să-l lăsăm în starea de degradare. La Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași sunt 18 picturi și doar o parte au nevoie urgentă de restaurare.